subtitlul Pilda nunții fiului de împărat. Așa vorbește cuvântul lui Dumnezeu. Iisus a luat cuvântul și le-a vorbit iarăși în pilde și a zis: Împărăția cerurilor se aseamănă cu un împărat care a făcut nuntă fiului său. A trimis pe robii săi să cheme pe cei poftiți la nuntă, dar ei n-au vrut să vină. A trimis iarăși alți robi și le-a zis: Spune-și celor poftiți, iată că am gătit ospățul meu, juncii și vitele mele cele îngrășate au fost tăiate, toate sunt gata, veniți la nuntă. Dar ei, fără să le pese de poftirea lui, au plecat, unul la holda lui și altul la negustoria lui. Ceilalți au pus mâna pe robi și au bătut joc de ei și i-au omorât. Când a auzit împăratul, s-a mâniat, a trimis oștile sale, a nimicit pe ucigașii aceia și le-a ars cetatea. Atunci a zis robilor săi: Nunta este gata, dar cei poftiți n-au fost vrednici de ea. Duceți-vă dar la răsfântiile drumurilor și chemați la nuntă pe toți aceia pe care îi veți găsi. Robii au ieșit la răsfântii, au strâns pe toți pe care i-au găsit, și buni și răi, și odaia ospățului de nuntă s-a umplut de oaspeți. Împăratul a intrat să-și vadă oaspeții și a zărit acolo pe un om care nu era îmbrăcat în haina de nuntă. Prietene, i-a zis el, cum ai intrat aici fără să ai haină de nuntă? Omul acela a amuțit. Atunci împăratul a zis slujitorilor săi: Legați-i mâinile și picioarele și luați-l și aruncați-l în întunericul de afară. Acolo va fi plânsul și scrâșinirea dinților, căci mulți sunt chemați, dar puțini sunt aleși. Amin. Să ne rugăm Domnului. Tatăl nostru și Dumnezeul nostru, venim din nou înaintea Ta, Te binecuvântăm și îți mulțumim și Te rugăm de data aceasta să ne binecuvintezi, Doamne, cu cuvântul Tău. Vrem să înțelegem voia Ta și Te rugăm să ne dai și voință și înfăptuire, ca să putem împlini tot ceea ce Tu ne ceri. În numele Domnului Iisus Te slăvim și Te binecuvântăm. Amin. Ocupați locurile. Am ales în această după-amiază cuvântul acesta în care Domnul Iisus Hristos aduce înaintea oamenilor, înaintea celor ce-L ascultau, desigur a ucenicilor, dar a tuturor oamenilor care veneau să-L asculte, pilda aceasta. Cuvântul începe și spune că Domnul Iisus le-a vorbit iarăși în pilde. Noi știm că Domnul Iisus Hristos a rostit multe pilde, foarte multe pilde, și în perioada pe care El a petrecut-o pe pământ a rostit multe pilde, dar mai ales a rostit unele foarte importante în perioada petrecută de la intrarea Domnului Iisus în Ierusalim, floriile, cum spunem noi, până când a venit și și-a dat viața pe lemnul de osândă. În perioada aceasta a rostit pilda vierilor, pilda fecioarelor, pilda celor doi fii și pilda aceasta anunții fiului de împărat. Sunt pilde importante cu privire la poporul lui Dumnezeu, la poporul Israel, dar ne afectează, desigur, și pe noi. Avem în fața noastră această nuntă și invitația pe care împăratul o face prin robii săi oamenilor să vină la nunta fiului său. Cu toții cred că am fost la nunți și ne place să mergem la nunți. Când eram în Canada, când începea să fie cald afară, prin mai, așa, până prin septembrie, octombrie, erau tot nunți erau. Se întâmpla să fie în fiecare lună câte o nuntă și se mai întâmpla chiar câte 2 nunți, să fie într-o lună. Multe nunți, biserica fiind foarte mare, desigur că erau multe nunți. Cu toții am fost la nunți. Acum nu cred că vreunul dintre noi am fost la o nuntă împărătească. Nu cred că am fost invitați la o astfel de nuntă. Nu suntem oameni atât de importanți, nu suntem demnitari, nu suntem, vorba aceea, oameni mari, cum spunem noi, ca să primim o astfel de invitație. În săptămânile trecute, cu toți am asistat la această nuntă a secolului, cum a fost numită în Anglia, acolo, între William și Kate. Și spuneau ei că aproximativ 4 miliarde ar fi urmărit această nuntă, o nuntă împărătească. Înaintea noastră avem o nuntă împărătească. Un împărat care a dorit ca să-l
cinstească pe fiul său, care urma să se căsătorească, să se însoare, și a trimis pe robi ca să cheme la nunta aceasta a fiului său. Și spune cuvântul lui Dumnezeu în versetul 3, a trimis pe robii săi să cheme pe cei poftiți la nuntă, dar ei n-au vrut să vină. Atât ne spune cuvântul lui Dumnezeu la această primă invitație. Nu au vrut să vină, fără niciun fel de explicație. Înțelegem că oamenii aceștia, la care li s-a adresat această invitație, nu le-a păsat nici de împărat, nici de fiul său, nu le-a păsat nici de bucuria în familie, nu le-a păsat. Și fără nicio explicație au refuzat această invitație care li se făcuse. Mă gândesc că la invitația aceasta și la nunta aceasta n-au fost chemați oricine, ci invitația în primul rând a fost făcută celor oamenilor importanți din statul respectiv, din locul acela, dar și din locurile învecinate. La nunta aceasta de care am vorbit, pământească, n-au fost chemați oricine, ci numai oameni importanți, numai oameni mari. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune însă că Domnul Iisus Hristos aseamănă împărăția cerurilor cu această pildă și cu această nuntă a Fiului de Împărat. Ce înțelegem noi este faptul că Dumnezeu este împăratul. Tatăl nostru este împăratul și El dorește să facă nuntă Fiului Său, adică Domnul Iisus Hristos. Și Domnul Iisus Hristos este mire și își caută mireasa. Și mireasa este biserica. Și Dumnezeu invită în vremurile acestea oameni care să se predea și să vină la această nuntă a mielului care va avea loc în cer. Important și interesant este faptul că unii oameni, când ascultă de această invitație, nici nu vor să audă și fără nicio explicație refuză această invitație. Cuvântul lui Dumnezeu spune în continuare că împăratul nu s-a lăsat bătut. Și la versetul 4, dacă citiți cu atenție, spune că a trimis iarăși, adică din nou, alți robi și le-a zis, spune-și celor poftiți, iată că am gătit ospățul meu, juncii și vitele mele cele îngrășate au fost tăiate, toate sunt gata, veniți la nuntă. Împăratul nu se dă bătut. El vrea să aibă bucurie în familie și trimite din nou robii cu același mesaj, dar cu un mesaj mai amplu, mai amănunțit, în care el spune că ospățul este gata, toate lucrurile sunt pregătite, a tăiat vitele, a tăiat juncii, viței, totul este gata, totul este pregătit, toate sunt gata, veniți la nuntă. Cu alte cuvinte, nu trebuie să aduceți nimic la această nuntă. Eu ca împărat, spunea el, am pregătit totul și voi nu mai trebuie să veniți la nuntă. Mai sunt și petreceri din acestea, bineînțeles că știți, și se obișnuiește și la noi la adunare să se facă mese de părtășie, dar nu toate sunt gata. Și noi trebuie să mai aducem câte ceva. La o petrecere, când suntem invitați într-o familie, mai aducem un desert, ceva, o prăjitură, un cadou și așa mai departe. La invitația aceasta vreau să remarcați faptul că împăratul spune toate sunt gata, toate sunt pregătite. Nu trebuie să mai aduceți nimic. Totul este la dispoziția voastră. În invitația pe care împăratul a făcut-o, ne spune că oamenii, când au auzit lucrul acesta, că nu-i costă nimic, spune la versetul 5, fără să le pese de poftirea lui, au plecat, unul la holda lui și altul la negustoria lui. Vedem din nou refuz la o invitație la nuntă care nu-i costă pe oameni nimic. Acum vreau să vă spun un lucru, că noi am refuzat în câteva rânduri invitații la nuntă. Și zicem noi, pe bun motiv. Se pot refuza invitații. Fie că nu-i cunoști pe aceia care te invită, pur și simplu te invită, te cunosc, dar nu ai o relație apropiată cu ei. Fie este o distanță mare. Un coleg din Canada, în lunile trecute, îmi spunea că își mărită fata cea mică. Am fost la nunta fetei celei mari și mi-a spus, Alex, dacă puteți, eu vă trimit, dar știu că e greu să veniți de acolo, deci a înțeles.
ne-a făcut invitația numai sub forma aceasta, dar a știut că nu putem să-i onorăm această invitație. Se pot refuza invitații pe motive fondate. Însă oamenii aceștia au refuzat invitația pe motive nefondate, neîntemeiate. În pilda oamenilor poftiți la cină, care se aseamănă foarte mult cu pilda aceasta nunții fiului de împărat, spune acolo că ei au început să se dezvinovățească, parcă fusese răvorbiți. Și unul dintre ei spunea: am cumpărat un ogor, trebuie să mă duc să-l văd. Dar nu ai apucat să-l vezi, ogorul. Când l-ai cumpărat, nu ai văzut ce este, unde este și cât de bun este. Spune: am cumpărat un ogor, un motiv neîntemeiat, trebuie să mă duc să-l văd. Rogu-te să mă ierți. Un altul a zis: am cumpărat 5 perechi de boi și mă duc să-i încerc. Iartă-mă, te rog. Iarăși un motiv neîntemeiat, nefondat. Când ai cumpărat boi, mașina, îi încerci, vezi despre ce este vorba. Da? Iar altul spune: tocmai acum am însurat, de aceea nu pot veni. Oamenii aceștia au refuzat invitația împăratului, nefondat, pentru că nu le păsa de împărat, de nunta fiului său și de bucuria care era în această familie. Și vreau ca să înțelegem că și astăzi sunt oameni care refuză invitația lui Dumnezeu la nuntă, la mântuire, la a petrece cerul în veșnicie împreună cu Domnul Iisus Hristos, pe motive din aceștia care nu au nici o bază. Unii spun: sunt prea tânăr, mai am timp să mă pocăiesc, am numai 15, 20, 25 de ani, am toată viața înainte, până la 70, 80 de ani, am tot timpul să mă pocăiesc. Unii spun: sunt foarte ocupat, am un business, sunt om de afacere, trebuie să lucrez mult, trebuie să mă îngrijesc de lucrul acesta, nu am timp de adunare și așa mai departe. Oamenii găsesc fel și fel de motive și de scuze ca să refuze invitația lui Dumnezeu la nunta mielului. Și eu aș dori ca noi să nu fim dintre aceia și să dăm răspuns afirmativ la această invitație pe care ne-o face nouă Dumnezeu. Aș dori ca să mai înțelegem că textul acesta este în principal vorbit evreilor, care îl ascultau pe Domnul Iisus Hristos, și pilda aceasta este și o profeție, în parte împlinită, în parte neîmplinită. Și ca să înțelegem lucrul acesta, vedeți, la versetul 6 spune că unii nu s-au mulțumit să spună: nu venim, nu ne interesează. Dar unii dintre ei vin și prind pe robii aceia cu invitația care veniseră pur și simplu să-i cheme: haideți la bucurie, haideți la veselie. Și spune că au pus mâna pe ei și i-au bătut și i-au omorât în cele din urmă. În pilda vierilor, de la bun început, când omul acela mare își trimite robii ca să își ceară dreptul, spune că din prima robii au fost omorâți. Omul acela din nou trimite pe robii săi, din nou sunt omorâți. Și vedem din nou și din nou această dragoste a lui Dumnezeu care nu se lasă bătut. Și El face invitația aceasta oamenilor, nu odată, ci în nenumărate rânduri. Și cuvântul lui Dumnezeu spune aici că au fost omorâți robii aceia. În poporul lui Dumnezeu, în poporul lui Israel, Dumnezeu și-a trimis robii săi nenumărate rânduri. A trimis proroci, a trimis apostoli, a trimis evangeliști, i-a trimis pe robii săi să-i cheme, să-i strângă pe poporul lui Dumnezeu, să-i cheme la El, în împărăția Lui. Unii au fost bătuți cu pietre, alții au fost omorâți și așa mai departe. Știți foarte bine câți oameni ai lui Dumnezeu au fost omorâți. În pilda aceea cu celor poftiți la cină, ni se mai spune că, și în pilda vierilor, mai bine spus, spune că în cele din urmă, omul acela a trimis la ei, la cei care le arendase via, spune că le-a trimis pe însuși fiul său, spunând că acum, văzându-l pe fiul său, îi vor da respect și vor face ce le-a spus. Însă și pe fiul său l-a omorât. În cele din urmă, Dumnezeu, după ce a trimis atâția robi ai săi, atâția proroci, atâția oameni destoinici, spune că l-a trimis în cele din urmă pe Fiul Său, pe Domnul Iisus Hristos, cu aceeași invitație, la nuntă. Veniți la nuntă. Ce au făcut cu Domnul Iisus Hristos? Ce au făcut și cu robii de dinainte. I-au omorât. Este invitația aceasta și noi înțelegem că
că Dumnezeu este dragoste, că Dumnezeu dorește ca noi să mergem în cer, însă El nu ne forțează. Spune aici, când a auzit împăratul, s-a mâniat, a trimis oștile sale, a nimicit pe ucigașii aceia și le-a ars cetatea. Spuneam că pilda aceasta este și o profeție și în parte s-a împlinit. Faptul că poporul lui Dumnezeu nu l-a primit pe Mesia, i-a costat. Și în anul 70, știți foarte bine, Ierusalimul a fost distrus, cetatea a fost arsă, distrusă, piatră pe piatră. A spus Domnul Iisus Hristos, nu va mai fi aici. Spuneau ucenicii, privește la templul acesta, la clădirea aceasta minunată. Vă spun că aici nu va rămâne piatră pe piatră. Orașul a fost distrus, cetatea arsă. Este o împlinire a profeției și a pildei acestea, dacă vreți, când Domnul Iisus Hristos spune că le-a ars cetatea și le-a distrus cetatea. În versetul 8 arată cuvântul lui Dumnezeu că împăratul acela, văzând că cei care au fost invitați nu au venit la nunta aceasta, el spune, nunta este gata, dar cei poftiți n-au fost vrednici de ea. Ce înțelegem de aici este faptul că aceia la care invitația le-a fost făcută, poporul lui Dumnezeu, n-au fost vrednici de această invitație. Și spune mai departe cuvântul, duceți-vă dar la răspântile drumurilor și chemați la nuntă pe toți aceia pe care îi veți găsi. Duceți-vă la răspântile drumurilor. Ce înțelegem aici este faptul că Dumnezeu nu privește la un popor și numai la un popor. Și Dumnezeu nu depinde numai de un popor. Dumnezeu nu stă într-un popor. Dumnezeu n-a stat și nu stă în poporul Israel. Dumnezeu n-a stat și nu stă în biserică. Dumnezeu n-a stat și nu stă în mine și în tine. Atunci când Ioan predica Evanghelia, erau mulți dintre aceia care veneau să se boteze. Și el le-a spus atunci, nu mai spuneți că sunteți fii al lui Avram și nu vă mai mândriți cu aceasta, cu partea de unde voi vă trageți, din Israel, fii al lui Avram. Căci Dumnezeu, spunea Ioan, poate să ridice ce? Fiii lui Dumnezeu din pietrele acestea. Dumnezeu nu depinde de poporul Israel și Dumnezeu nu depinde nici de mine, nici de noi. Dumnezeu caută un popor care să-i poarte numele și care să lucreze după voia Lui și după cuvântul Lui. Spune aici că duceți-vă la răspântile drumurilor. Dacă avem un drum și sunt doi oameni pe drumul acela și vrem să vorbim, ce șansă avem să vorbim cu omul acela de pe drum? O șansă mică. El este la un capăt, eu sunt la celălalt capăt. Dar dacă sunt 10 drumuri și doi oameni pe câte 10 pe aceste drumuri și drumurile se intersectează în același loc, unde am șansa ca să mă întâlnesc și să vorbesc cu un om? La răspântie, la încrucișarea de drumuri. Acolo spune cuvântul lui Dumnezeu că împăratul și-a trimis robii. Ce înțelegem de aici este că Evanghelia, așa cum a spus Domnul Iisus Hristos, să fie vestită nu numai în Ierusalim, nu numai în Iudeea, în toată Iudeea, nu numai în Samaria, ci până la marginile pământului. Dumnezeu a avut în vedere răspândirea aceasta Evangheliei și propovăduirea Evangheliei, nu numai la un popor, nu numai pe un drum, ci pe toate drumurile, ca Evanghelia aceasta și invitația aceasta să fie primită și să fie ascultată de cât mai mulți oameni. În versetul 10 spune, robii au ieșit la răspântii, au strâns pe toți pe care i-au găsit, și buni și răi, și odaia ospățului de nuntă s-au umplut de oaspeți. Și buni și răi au fost chemați la această nuntă. Nu știu cum ați fost dumneavoastră când ați fost chemați la nunta mielului. Spune aici și buni și răi. Unii dintre dumneavoastră poate că ați fost buni, poate că ați crescut în familii credincioase, poate că nu ați gustat din păcatele lumii acesteia. Însă pe lângă aceștia spune că au fost chemați și cei răi, și oameni răi, oameni păcătoși. Și eu
precum bine știți, am fost chemat de Dumnezeu la vârsta de 27 de ani, dintr-o familie necredincioasă, din lume. Am trăit în lume până la acea vreme. Dar Dumnezeu s-a îndurat și de mine, care am fost rău, și s-a îndurat și de alții care au fost, să zicem, mai buni. Dar vreau să vă spun că înaintea lui Dumnezeu, toți am păcătuit. Toți am păcătuit și toți suntem lipsiți de slava lui Dumnezeu. Spune aici că toți au fost chemați și odaia s-a umplut de oaspeți. În versetul 11, cuvântul ne arată că atunci când împăratul a venit ca să-și vadă oaspeții, musafirii, spune că la un moment dat a văzut acolo un om care nu avea haina de nuntă. Nu știu ce fel de haină avea omul acela. Sunt unii care spun că în vremurile acelea Domnul Iisus avea în vedere un obicei care era prin țările acelea, ca cel care făcea invitația și oamenii care veneau la nuntă, cel care invita să le dea și o haină de nuntă. Nu știu dacă este adevărat lucrul acesta. Important este faptul că omul acesta nu avea haina de nuntă pe care împăratul o cerea ca omul acesta să o aibă. Și atunci când l-a văzut pe oaspetele acelea, îl întreabă împăratul și zice: prietene, cum ai intrat aici fără să ai haină de nuntă? Și cuvântul lui Dumnezeu spune că omul acela a amuțit, adică n-a mai avut ce să mai spună. Frați și surori, noi facem parte din Biserica lui Dumnezeu. Fiind parte din Biserica lui Dumnezeu, suntem mireasa lui Dumnezeu, mireasa Domnului Iisus Hristos. Și urmează să mergem la nuntă. În stadiul acesta de logodnică, noi ne pregătim pentru nuntă. Nunta care va avea loc în cer și Apocalipsa arată modul în care biserica se va înfățișa înaintea Domnului Iisus Hristos. Spune la versetul 9 din Apocalipsa 19, apoi mi-a zis: scrie, ferice de cei chemați la ospățul nunții mielului. Apoi mi-a zis: acestea sunt adevăratele cuvinte ale lui Dumnezeu. Și la versetul 7, să ne bucurăm, să ne veselim și să-i dăm slavă, căci a venit nunta mielului, soția lui s-a pregătit și i s-a dat să se îmbrace cu in subțire, strălucitor și curat. Inul subțire sunt faptele neprihănite ale sfinților. Care este haina albă pe care noi trebuie să o avem? Sunt faptele neprihănite ale sfinților. Este o viață curată, viață de neprihănire, viață sfântă înaintea lui Dumnezeu. Aceasta este haina cu care noi trebuie să intrăm înaintea lui Dumnezeu. Însă aici omul acesta spune că nu a avut haină de nuntă și a amuțit. N-a mai avut ce să mai spună. Noi dacă astăzi prin harul lui Dumnezeu facem parte din mireasa Domnului, asta nu înseamnă automat că vom intra în împărăția lui Dumnezeu. De ce? Pentru că și omul acesta a primit invitația, a intrat acolo, dar împăratul l-a scos afară. Pentru că n-a avut haină de nuntă. Dacă viața mea nu este curată înaintea lui Dumnezeu, eu chiar dacă vin la biserică, chiar dacă cânt o cântare, chiar dacă spun o rugăciune, chiar dacă predic, orice slujbă aș face în casa lui Dumnezeu, dacă n-am o viață curată, sfântă înaintea lui Dumnezeu, dacă n-am această haină albă, nepătată, primită în dar din partea Domnului Iisus, pe care să o păstrez curată, atunci împăratul, în ziua aceea, îmi va spune: cum este viața ta? Cum ai trăit pocăința? Ce ai făcut cu viața ta? Și în clipa aceea spune că mulți vor amuți. Nu vor mai avea ce să mai spună. Astăzi noi putem să ne jucăm de-a pocăința. Putem să fentăm, cum spunem noi, pocăința. Putem să ne prefacem că suntem pocăiți. La biserică venim duminica, cântăm și facem slujbe și așa mai departe, dar în cursul săptămânii suntem noi aceeași viață curată. Se amintea aici de internetul acesta. Moduri în care noi ne putem pângări. Tinerii, dar și cei mai în vârstă, oricine. Și nu numai prin internet, prin orice lucru. Care este viața noastră înaintea lui Dumnezeu? Dumnezeu să ne binecuvinteze și să ne ajute, frați și surori, să fim îmbrăcați în haina albă. Pentru că atunci când vom ajunge în cer, Domnul Iisus Hristos să ne spună: vino, slugă bună și credincioasă.
Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta. Spune aici la versetul 14, căci mulți sunt chemați, dar puțini sunt aleși. Sunt mulți chemați. Astăzi, Evanghelia se vestește în lungul și în latul pământului. Se vestește la răspântii de drumuri. Se vestește în Africa, se vestește în Asia, se vestește și în Columbia, unde tinerii au pregătit acele parașute, peste tot, în întreaga lume. Se vestește Evanghelia. Toți oamenii sunt chemați la nuntă, dar cuvântul lui Dumnezeu ne arată aici că puțini sunt cei aleși. Alegerea, invitația ne-o face Dumnezeu, dar alegerea depinde de noi, de viața noastră, de trăirea noastră. Dumnezeu iubește pe toată lumea, Dumnezeu iubește păcătoșii și de aceea, în nenumărate rânduri, împăratul acesta face invitație, veniți la nuntă, haideți că toate sunt gata, toate sunt pregătite. Dumnezeu la fel, mereu și mereu ne cheamă, ne invită la nuntă, haideți, schimbați-vă, pocăiți-vă, fiți îmbrăcați în neprihănire, curățiți-vă mâinile, lucrați în neprihănire, transformați-vă viețile, să aveți o haină albă și curată și așa mai departe. Și noi trebuie să răspundem la aceste invitații pe care ni le face Dumnezeu prin cuvântul Său, prin robii Săi, dând dovadă că suntem cu adevărat copiii lui Dumnezeu. Dumnezeu să ne ajute, frați și surori, ca în primul rând să răspundem invitației lui Dumnezeu. În primul rând să nu spunem și să nu fim printre aceia care să spunem, n-am timp, acum sunt prea tânăr, acum am școală de făcut, acum vreau să mă căsătoresc, acum am copii de crescut, acum am un business, acum am altceva, alte gânduri, alte planuri, vreau să fac lucru cu tare, alt lucru și așa mai departe. Să nu-L amânăm pe Dumnezeu. Dumnezeu este bun, Dumnezeu este îndurător, Dumnezeu își reînnoiește invitația către noi. Însă s-ar putea la un moment dat Dumnezeu să nu-și mai reînnoiască invitația și să ne lase. De aceea, cum spune cuvântul lui Dumnezeu, nu vă împietriți inima, să răspundem la această invitație. Răspunzând invitației lui Dumnezeu la viața veșnică, că aceasta este viața veșnică pe care Dumnezeu ne-o dorește și ne-o acordă în dar, toate sunt gata, toate sunt pregătite, nu vă costă nimic, mântuirea este prin harul lui Dumnezeu. Însă, ca să ajungem în cer, trebuie și noi să dăm dovadă că am primit această invitație și să arătăm că suntem ai lui Dumnezeu, mântuiți prin harul Său și dând dovadă de faptul că avem o viață curată și neprihănită înaintea lui Dumnezeu. Să primim această invitație și la sfințenie, și la nuntă, dar și la sfințenie. Degeaba, așa cum am spus, primim o invitație la nuntă, dacă mergem la nunta aceea într-o haină care nu ne face cinste. Gândiți-vă pe plan firește, dacă suntem invitați la o nuntă, cum ne îmbrăcăm? Ne îmbrăcăm cu haina cea mai bună sau cu ce avem mai frumos în garderoba noastră. Suntem atenți la orice detaliu, ne facem părul, ne bărbierim, ne punem un costum frumos, o rochie frumoasă, ne aranjăm să fim plăcuți pentru că este nuntă și acolo toți vin într-o atmosferă plăcută, binecuvântată și totul este sfânt. La fel și noi, frați și surori, pe plan duhovnicesc, pregătindu-ne pentru această invitație pe care am acceptat-o din partea Domnului Iisus, din partea lui Dumnezeu, să continuăm să ne sfințim viețile, să continuăm să trăim în neprihănire, să continuăm să ducem o viață curată înaintea lui Dumnezeu și să ascultăm de Împăratul nostru și de Dumnezeul nostru. Amin. Poftiți, frate Iunica. Mulțumim pentru cuvântul din această seară. Domnul să vă